Ce mănâncă prizonierii din închisoare în diferite țări? Băieți și fete, bine ați venit la o nouă reacție mai diferită decât de obicei. De data aceasta, fraților, vom face ceva foarte special, pentru că am găsit acest videoclip care ne arată ce mănâncă prizonierii din închisoare în 10 țări diferite. Da, ați auzit foarte bine și urmează să reacționăm la el. Mie mi se pare ceva foarte, foarte interesant și sunt chiar foarte curios să văd în ce țară se mănâncă cel mai bine, fraților, pentru că știți că în România, cel puțin, am văzut foarte, foarte mulți vloggeri care fac videoclipuri de astea, care mănâncă mâncarea prizonierilor, ultimele mese ale prizonierilor și toate chestiile astea, și am zis că ar fi foarte interesant să facem un videoclip de genul, pentru că, da, este un fel de cultură generală. Nu uitați neapărat să apăsați butonul de like, să vă abonați acest canal dacă mai vreți să facem episoade de genul și vă invit, boi, să stați cu mine până la final și după la comentarii să scrieți, și odată o să zic și eu, care vi se pare vouă cea mai slabă și cea mai bună mâncare din toate țările pe care urmează să le vedem. Nu uitați neapărat să apăsați butonul de like. Este un videoclip în limba engleză, însă o să-l traduc. Hai să nu mai pierdem timp, o să vedem care este treaba. Let's go! Ok, deci prima dată cum am început videoclipul, am auzit ceva foarte adevărat. În momentul în care încalci legea, trebuie să fii pedepsit. Simple as that. Sometimes the punishment includes a certain type of unpleasant diet. Different countries have different ways of managing prisons. In some countries, prison canteens look more like cafes or restaurants, while in others, prison food looks and tastes disgusting and awful. Ok, boys, deci a zis și băiatul ăsta, băi, pedeapsa pe care o ai o să conste și într-o masă pe care dacă vrei sau nu trebuie să o mănânci, pentru că dacă nu mănânci mor de foame. În unele țări zici că mănânci la restaurant, zici că mănânci la cafenea, te simți foarte bine, și în altele e vai de capul ei mâncarea. Hai să vedem. Let's take a look at 10 types of prisons from around the world. Hai să vedem. 10 tipuri de mâncare de prizonieri din diferite țări. Hai să vedem. Let's go, boys. Now we all know that Japan is a very modern and high-tech country. Prima dată este Japonia, da, și toată lumea știe că Japonia e modernă, da, știm din videoclipul ăla. As a consequence, Japanese prison food isn't bad at all. Mamă, ci că mâncarea din închisoare din Japonia nu e deloc rea. It's very humane. So the main course includes ramen, which is a Chinese-style wet noodle served in a meat or fish-based broth. Sometimes it's a miso soup instead. And of course, there's a lot of rice involved. Also, one of the standard solutions will be a ball salad made of cucumbers and radishes. Mamă, boys, ok, deci știți că mâncarea în Japonia este chiar foarte, foarte bună și este mâncare de-a lor. Este ramen, orez, toate chestiile astea, știi? Tradiționale japoneze. Mă gândesc dacă mănâncă și sushi, bro, știi ce zic? Dar la cam așa arată mâncarea, bă, arată foarte, foarte bine, știi ce zic? E mâncare japoneză tradițională, bro. Sometimes during holidays, Japanese prisoners get to eat pork and tasty pastry because many prisons produce their own tami. Băi, fraților, ci că de sărbători o să mănânce și preparate din carne și preparate cu astea și sushi inclusiv. Ok, foarte mișto. Bun, deci Japonia stă bine, da? Deci să reținem că Japonia stă destul de bine. Nu este chiar ceva foarte impresionabil, însă e sănătos, e totul bine. Hai să vedem în Anglia. Care a lot about prisoners. They measure calories very accurately and the diet usually does not include any salt. From a wide porridge selection, prisoners get to choose what type of squash they want to eat on a particular day. Fraților, deci fiți atenți aici, adică, băi, eu nu știu ce să zic, fii atenți că gen, autoritățile din Anglia, până la urmă, din United Kingdom, țin foarte mult la prizonierii lor și vor să fie sănătoși, așa că le măsoară caloriile și nu adaugă sare în mâncare. Ați auzit foarte bine, nu adaugă sare în mâncare. Ok, deci pică de pe listă. Marea Britanie pică de pe listă. Mamă, uitați-vă cum arată, băi. Pică de pe listă. Dinner usually includes vegetable pasta or pork/beef with pickled vegetables. Tuna and corn sandwiches are also quite popular. And of course, full English wouldn't be complete without biscuits and a cup of tea. As for evening meal, well, no matter how weird it may seem, but they usually would eat an omelet or a couple of beef and paste sandwiches, or if it... Bă, mănânc cu omletă, băi, fraților, e așa, mănâncă chestii normale, dar mâncarea n-are sare, n-are niciun gust, așa că lasă așa. No, zero. Anglia e zero. Hai să vedem, acum în Statele Unite. It all pretty much depends on a state. For example, here's what one of the prisoners of Wisconsin State Prison has. Deci zice, băi, și că în Statele Unite depinde de stat.
The food is awful. They feed us stale bread, a pack of milk, and a Mamă, deși că din Wisconsin, ceva stat din Statele Unite, prizonierii zic că mâncarea este single oribilă. fruit. Lunch is a runny mash, a small piece of chicken, and the same goes for dinner. Wisconsin isn't the only place where people's food in prisons look and taste like crap. In the Maricopa County, for example, they don't give them meat because they try to save on tax money. In other states, however, things aren't that bad. They use catering. They organize a type of buffet. Mamă, băi frate, deci la topul nostru pe care o să facem la final, nu putem să punem Statele Unite pentru că în unele închisori, gen, depinde de stat, nu le dă deloc, nu le dă carne, nu le dă absolut nimic, le dă mâncare oribilă, și la alții sunt la împinge tava, la catering, la bufet suedez, la Dalia, știi, gen, depinde de stat și nu putem să facem așa o paralelă, practic. In San Francisco. Deci până acum cea mai slabă e Anglia și cea mai bună e Japonia, că Statele Unite nu se pune, că sunt diferite în fiecare stat. People seem very, very humane and tend to trust in re-education. Somehow that includes a rather fancy cuisine in the form of chicken fillet and tomato sauce. In Norway, they acum în Norvegia. use a very interesting approach. First of all, prisoners work and they get about $10 a day. They feed them one time. The rest of the supplies come from their own pocket. The cool thing about Norway prisons is that they have shops, so depending on how much money they earn, they can get pretty much anything they could buy in any regular store. Băi, fraților, fiți atenți și că în Norvegia prizonierii lucrează și primesc $10 pe zi și ei au o singură masă de la închisoare, gen o singură masă au pe zi și restul poți să cumpere din magazine, ca au magazine acolo și fast food și toate chestiile astea. Mamă, Norvegia clar numărul 1 până acum. Norvegia a câștigat, păi poți să mănânci ce vrei tu îți dai seama ce mișto. Muncești și gen, efectiv, depinde cât muncești, atâta poți să cumpere. That when prisoners buy unhealthy food, they would send a doctor to tell the dangers of unhealthy products. Mamă, și fiți atenți, când cumpără mâncare nesănătoasă, le vine un doctor și le spune că nu este sănătos. Mamă, ce tare. If a prisoner doesn't know how to cook, they send a volunteer that shows them how to do that. So all Mamă, și le învață și cum să gătească. Mamă! it doesn't seem like a prison at all, does it? Nici nu zici că e închisoare. Ok, boys, deci Norvegia numărul 1 până acum și Anglia ultimul loc. Hai să vedem They Germania. have all kinds and types of sorts of food. So they have different categories, which are usual, pork-free, vegetarian, dietary, and diabetic. You can tell they care. Breakfast can Mamă, băi, stai să zic că s-ar putea ca Germania să ia locul 1 aici. Nu știu ce să zic, boys, și că au foarte multe chestii, au gen tot felul de mâncare, au mâncare pentru diabetici, fără gluten, pentru oamenii care vor să se îngrașe, care vor să slăbească. come in a form of porridge, yogurt, a salad, scrambled eggs, and of course those famous German sausages. Spicy meatloaf along with the bacon goes for lunch. Sometimes it also includes pork chops, some roast potatoes with freshly picked veggies. Not bad, huh? Isn't it all bad out there in France? Bun, frate, deci băi, nu știu, Germania și Norvegia. Băi, tot o să mă duc cu Norvegia că mănânci ce vrei tu, știi? Asta mi se pare wow, rău de tot. Mănânci ce vrei tu de la magazine din închisoare, efectiv, gen. Sunt magazine puse acolo special ca să-ți iei tu ce să mănânci și poți să te înveți și cum să gătești. Hai să vedem în Franța cum e. Până acum Anglia e ultima, că n-au sare. Either. For breakfast you get a cup of tea or some instant coffee with a baguette. Bun, deși că dimineața în Franța la micul dejun primești o ceașcă de ceai cu niște pâine, cu o baghetă. Și că n-ai prânz, ai numai cină și aici mănânci pește și mai multe chestii. Bă, și aici e bine, boss, dar tot în Norvegia și mai bine. Two times a week they serve fried potatoes and once in a week prisoners are up for a treat. Jam on toast and a cup of hot chocolate. Mamă, deci atenți, deci le dă... Mamă, boys, deci atenți, le dă Franța foarte, foarte mișto, le dă și cartofi prăjiți și pâine cu gem și ciocolată caldă, dar tot Norvegia e numărul 1. Hai să vedem în Africa. In Ethiopia and Malawi prisons, it's much worse. The only thing prisoners get to eat is unbearably tasteless, crusty porridge. Mamă, le dă budincă de ovăz, numai asta, gen, fără nimica. Budinca asta de ovăz, boys. Poate la mulți vă place, mie nu-mi place deloc, că efectiv am încercat să bag și îndulcitor în ea, am încercat, că până la urmă dacă bagi budincă de ovăz, nu bagi zahăr în ea, că trebuie să o mănânci sănătos, știi ce zic?
Am încercat să bag îndulcitori, fructe, toate astea, n-a mers, nu-mi place, o urăsc. Cook it in a large dirty tubs and then distribute it in Mamă, Africa e cea mai small nașpa. portions. Because people don't get enough nutrients, they really suffer. They get ill. And it's a huge problem that is worth remembering of. The life quality of those people must be improved. In India, things are rough too. Every morning breakfast is a ball of rice. Dinner comes as curry rice with a dish called sambal. Hai și le dă orez. Bă, mai bine decât în Africa. Că ovăzul la mine nu-mi place deloc, băi, să moară frații mei. Poate voi ziceți că e mai bine în Africa că vă place ovăzul, dar mie nu-mi place deloc să mor de rău. With tamarind broth. Guess what comes next? More rice. This time with a spoonful of vegetable salad. Also, sometimes prisoners get to eat one egg. Sunday is a kind of relief because that's the day when they serve 20 grams of chicken. So as you can see, Indian prisons are a nightmare for those who don't like rice. Weirdly enough, Canadians complain about the type of food they get in prisons. The daily budget is $5.5. Note how different this is from a situation in Ethiopia. So they get some porridge at breakfast, a toast and some powder milk. Mamă, ok, deci uitați-vă ce o văz la ăștia dimineața. Ăsta arată mai bine, boys, ăștia din Canada acum. It's cheaper than the usual milk. So some chicken during dinner, or you can get some beef instead. Nici aici nu-i wow, dar mai bine decât în Africa cu ovăzul ăla. Băi, mie nu place ovăzul. Acum voi o să puneți ultimii probabil Africa sau India. Dacă vă place ovăzul, puneți India, dar mie nu-mi place. Or tomato. So yeah, that's pretty rough out there in Canada, isn't it? So finally, let's talk about Russia. So usually they would serve some porridge, it's an oatmeal most of the time, a cup of tea, obviously, some soup, and some stewed cabbage, a piece of bread, and a stewed fruit. Da, astea, boys, iară, ovăz, salată, supă, toate prisons offer meat, others don't. Fish stew is also very common, so not bad. Fish. So what do you guys think prisoners should... Și aici s-a terminat, fraților. Băi, deci dacă ar fi să facem așa un top, eu aș zice că pe locul 1 e Norvegia sau Germania, pentru că în Norvegia poți să mănânci ce vrei, tot ați văzut că în Germania băieții au o tonă de mâncare și poți să alegi de acolo. Și pe ultimele locuri sunt Anglia, India și Africa. Anglia nu-mi place că nu pune sare. Africa e ultima, gen, pentru că are ovăzul, la mine nu place ovăzul, boși, nu știu de voi. Și India are orez. Eu mănânc orez, mie îmi place orezul, deci nu-i așa mare chestie, însă numai orez te simți prost, știi ce zic? Deci, fraților, topul final, numărul 1 Norvegia, ultimul loc Africa pentru mine. Scrieți voi la comentarii care e topul vostru. E bine, băi și fete, eu am fost Marius Iancu. Dacă v-a plăcut, scrieți la comentarii, v-am pa pe toți și vă urez o zi minunată. Pa, pa!